În afară că tu ești cureț covorul de fermături, tu să ai posibilitatea să faci singur curățare chimică la tot mobilierul din casă. Pentru că este aspirator, 5 în 1 și aspiri și îți faci curățare chimică și mai nu-ți calcă și haine. Uite așa încoace. Un motor puternic de 1600 de W cu un rezervor de 20 de litri din inox și mai are și rezervorul pentru soluția ca să-ți faci curățarea chimică de 3 litri. Și vine așa. Uite cât e dus și câte facilități are. Ai stropit frumușel covorul, canapeaua, scaunul sau ce ai tu nevoie, ai lăsat câteva momente și cu ajutorul această duză mai lată, pe o suprafață mai mare, ți-ai făcut singur el curățarea chimică și te pregătești de sărbători și bătăt curat, proaspăt și aromat în casă. Plus mai ai încă o duză pentru curățare chimică, mai mică, că poți să ajungi acolo pentru toate colțoarele, mărginuțele la canapea. În afară de asta, ai și duză, cum am spus, că să-ți aspiri toată casa calitativ și încă niște duze adiționale mai mici, unde n-ai să ajungi în anumite locuri mai greu de ajuns. Cum am spus, un motor puternic de 1600 de W, un preț de doar 2250 lei cu garanție și dacă dorești, ai încă și posibilitatea să-l procuri și în rate la 0%. Și desigur, facem livrare toată Moldova. Doritorii, ne apelați sau vă așteptăm fizic în magazinul muncitorul.md.